Vreau să dau slavă Domnului cu o poezie care spune nu doar când viața e fericită. Nu doar când viața e fericită, venim smeriți înaintea ta, ci zilnic stările slujirii doar o sanale îți vor da. Nu doar când masa este plină sau când hambarele-s la fel, ființele cu drag se închină și în locuințe și în Betel. Îți recunoaștem bunătatea ce se înnoiește zi de zi. Simțim în noi divinitatea, știm că iar Fiul va veni. Nu doar în bucurii supreme recunoștință exprimăm, ci în orice loc și în orice vreme iubirea-ți, Tată, o cântăm. Devine iarăși vreo furtună, cu a ta mustrare o alungi. Ne porți poveri sub clar de lună, ne dai tării în nopți mai lungi. O, dătătorule a toate, ce-am face fără pâinea ta? Mereu am fi pustietate, doar deznădejdea am purta. Nu doar în zi de sărbătoare îți spunem, Tată, te iubim, și în perioade fără soare, cu gândul în slavă ne suim. Ți-aducem jertfe la altare, că ne însoțești prin văi cu fum, că aduci balsamul când ne doare, că singuri nu ne lași pe drum. Atâtea lupte cu victorii, atâtea bucurii cerești, gustăm din farmecul splendorii, ce mare ești, ce mare ești! Nu doar când ne merge bine, înălțăm cu drag al nostru cânt. În lipsuri și în plinătate, noi nu încetăm ca să-ți slujim. Amin. Așa să ne ajutăm.